Bună seara, dragilor! Bine v-am găsit! În seara asta o să facem un video în care o să ne machem cu această frumoasă trusă care am primit-o cadou și începem frumos de la bază. Mă scuzați pentru aranjamentul meu. Și acum începem de la o bază de Giordani. O pun așa, să vede. Aceasta este baza de la Giordani, care o aplicăm înainte să punem fond de ten sau perle, mă rog, nu știu acum cum vă machiați voi. Eu o pun înainte să-mi pun perle, pentru că fondul de ten nu prea îl folosesc. Da. Eu prefer să-mi pun mai multă bază de machiaj, pentru că atunci când e cald afară, când merg și trebuie să stau în locuri închise, eu transpir foarte mult pe frunte sau pe față și atunci aceasta pe mine mă ajută să nu se vadă picăturile de transpirație. Așa. Odată ce am pus această bază, suntem pregătite să punem, să-mi găsesc aici, aceasta pentru perle. Nu-mi trebuie foarte multă culoare, pentru că eu iarna nu vreau să arăt foarte colorată la față, da? Atunci am pun foarte, foarte puțin, că să-mi dea o culoare cât de cât la față și cam atât. Aici, pe unde se vede foarte alb, ca să fim uniforme, dăm puțin mai mult și mergem să completăm și pe partea asta. Astăzi o să avem un video, cred că puțin mai lung, dar asta este. Încerc să-l fac cât mai scurt. Eu acum vă arăt cum fac machiajul la față, pentru că de obicei eu continuu cu fondul de ten până aici ca să nu se vadă diferența, dar acum vă arăt vouă cum mă machiez eu, da? Eu prefer ceva cât mai natural, nu prea multă încărcătură. Data viitoare vă arăt cum mă machiez tot, adică de jur împrejur. Așa, odată ce am pus asta, eu o închid. Asta văd unde am capacul, aici. Îmi iau puțină hârtie. Da, nu ce veți de asta. Dau un pic asta ca să ducă praful de la perle. Ok, odată ce am făcut asta, mai trec o dată, pentru că dacă observați, până în anumite locuri e foarte mult și atunci îl iau și îl întind bine peste tot. Nu vă așteptați că o să vă fac cine știe ce tehnici, pentru că nu sunt o expertă de machiaj, dar din acel puțin care eu îl fac, vi-l arăt și vouă.
Ok. Odată ce am pus, mergem să punem o culoare la ochi. Și atunci ștergem puțin asta și mergem. Și nu știu, dând că sunt îmbrăcată în gri, da, am o culoare de gri, încerc să mă uit și să găsesc o culoare care să o asortăm bine cu griul, da? Deci o închid aici, pentru că până să ajung acolo mai avem puțină cale. Haideți să mă uit, pentru că nu vreau nici o culoare foarte închisă, dar nici foarte deschisă. Și atunci, întorc asta aici, că trebuie să văd foarte bine. Și atunci mă uit la o culoare un pic cu sclipici. Și atunci am să o iau pe aceasta și la urmă fac o combinație cu cealaltă. Da, haideți să începem. Pe aceasta și o punem în partea asta aici. Așa. Încă întotdeauna când puneți aici o culoare mai închisă, la urmă o să vedeți, și aici o culoare mai deschisă cu un pic de sclipici, o să vedeți că ochii o să iasă puțin mai în evidență, da? Așa. După cum v-am spus, nu sunt o expertă, dar îmi place să urmăresc, nu reușesc să fac cum face ele, dar mă uit. Îmi place să experimentez. Și acum ne întindem bine, da? Că nu trebuie să ne rămână foarte opac. Ok, vedeți? Și acum deci am șters o parte. Haideți să luăm pe acesta, că e mult mai deschis. Să ne punem bine, bine. Și să vedeți ce frumos se vede după ce le întindem. Sunt două culori mai închise, dar un pic diverse una de cealaltă, da? Ok. Și acum același lucru facem, mergem să-l întindem bine, bine. Dacă vedeți că nu s-a combinat bine cu cealaltă culoare, mai luați puțin și mai adăugați. Da? Cam așa. Și la urmă facem aceeași chestie. Încercăm să nu rămână foarte, foarte... Ok. Și acum trebuie să punem ceva mai frumos sus, da? Și atunci luăm o culoare mult mai deschisă încât să o scoatem și mai bine, da? Încă sunt cu gri. Eu zic că putem să punem o combinație de această culoare. Mai puțin ca să... nu, e prea, nu. Că eu aici le văd, dar fără ochelari nu le văd foarte bine și atunci vreau să le încerc puțin pe mână. Și atunci mă duc să iau o culoare de genul. Da, asta cred că o să meargă foarte, foarte, da. Așa. Eu mă duc și aplic aici sus. Vedeți? Atât. Merg și îl întind. Ca să am pe tot ochiul, da? Așa. Și după venim cu o culoare de luminator, da? Ca să luminăm puțin acolo.
O să iau din acesta. Ia uitați. Vedeți ce frumos se vede acum? Ia uitați aici. Am așa puțin, doar foarte, foarte puțin ca să dea acea lumină, da? În acest luminator putem să-l folosim aici, ca să ne dea puțină lumină. Vedeți? Ce părere aveți? Acum haideți să trecem să facem același pasaj care l-am făcut și la acest ochi. Facem aceeași chestie, sta să văd. Da. Acesta prima oară și după celălalt. O să vi se pară ceva ciudat pentru că e foarte, foarte închise. Dar să știți că atunci când avem o culoare deschisă pe noi, nu e bine să combinăm o culoare deschisă și la ochi. Acum facem o culoare puțin mai închisă și o să vedeți că o să dea foarte bine. Ok, acum haideți să venim cu cealaltă. Cineva tot îmi scrie, dar va avea răbdare până când mă scuzați, mai îmi scapă. O să aibă răbdare până când termin ca să pot să vorbesc. Așa că noi ne continuăm treaba aici. Să mai punem încă puțin. V-am specificat, dacă nu sunt o expertă de machiaj, dar mai urmăresc, mai mă uit și încerc să-mi fac stilul meu, adică nu să fac ceea ce face toată lumea, da? Acesta e stilul meu, nu e că m-am dus acum, am uitat, am văzut și trebuie să fac ce a făcut altă lume, nu. Acesta e stilul meu. Ok. Acum facem același lucru, da? Îl luăm pe acesta ca să dăm aici. Ok. Așa. Și luminatorul, da? Vă arăt strict fața pentru că aia trebuie să vedeți fața, nu? Trebuie să vedeți cum sunt eu. Ok. Ne întindem și pe acesta un picuț. Perfect. Odată ce am întins, am făcut aceste lucruri, haideți să punem și aici jos, cum am pus la celălalt, un pic de lumină, da? Am pus ceva mai mult aici. Ok. Acum, după ce am făcut acest lucru, o să mergem să aplicăm un creion negru. Și anume acesta, că eu îl aplic, dacă găsesc și pensulica, care nu mai găsesc,
Dar o să aplic pe acesta. Întâi sta să văd. Da. Deci că folosesc un creion asemănător cu culorile care le am la ochi, da? Ca să nu fie foarte mare diferență. Deci acesta deja s-a rupt puțin, dar cred că îl rupem de aici, că nu are rost să-l ținem. Ok. Cam așa, nu fac codițe, nu fac nimic extraordinar, da? Facem vedem, cred că zilele astea o să facem și un video în italiană, pentru că am persoane italiane care mă urmăresc sau sunt persoane care vor să înțeleagă ceea ce spun. Și așa că o să revenim și cu un video în italiană ca să mulțumim toată lumea, zic eu, nu? Ce părere aveți? Vă place? Așa. Deci creion am pus, asta am pus. Haideți să punem și ceva pentru sprâncene. Nu foarte mult, pentru că nu vreau să le accentuez. Și atunci punem ceva foarte natural. Și mergem așa, aici. Stați că după le pieptăn și o să vină uniform. Ok. Atunci le pieptănăm frumos. Așa. Sprâncene făcute. Haideți să iau aceasta, să dau încă puțin aici, așa. Aici, dacă mi-a căzut, să nu rămână ceva. Ok. Acum, pentru că am ajuns la acest stadiu, ne punem rimelul, da? Mascara. Și o să folosesc pe acesta, da? De la Lash Express The One Extension.
Și o să vedem cum este, dar acum să vedem dacă reușesc eu să mă văd acolo ca să mi le fac. Haideți să vedem. Uitați că facem un machiaj lejer, da? Nu facem unul accentuat, nu... Dacă am stat să-l facem pe la accentuat, vă garantez că o să dureze o oră și ceva până ne facem, dar îl facem pe acesta lejer. Iar când o să ajungem la 1000 de abonați, atunci o să facem un live cu machiaj, da? Până atunci mai avem puțin de așteptat. Atunci o să facem și live-uri, să stăm de vorbă, să ne cunoaștem puțin între noi. Că mie îmi place să comunic cu lumea, îmi place să comunic cu foarte multă lume. Și cam așa. Cu rimelul am terminat. Dacă am terminat cu rimelul, o să mă întorc la această periuță. Aceasta. Și atunci o să iau de aici, din partea asta la altă, pentru că eu mai am o trusă, tot de la The One. Asta am folosit-o săraca foarte, foarte mult, aceasta. Pentru că avem un blush, avem iluminator, avem un corector. Atunci o să luăm puțin din corector. Eu îl iau așa pentru că nu are rost să stau. Și o să dau pe aici, pe dedesubt, să văd așa, imperfecțiuni puțin. Așa. O să luăm un pic de blush. Da. O să-l dăm aici. Foarte, foarte puțin. După cum v-am spus că nu vreau să fiu foarte încărcată. Și am terminat cu blush-ul. Și acum mergem iluminator, da? Și o să dăm puțin aici. Da? Atât. O să dăm puțin și pe această zonă de nas. Ca să-l facem frumușel și pe domnul nas. Așa. O să mai dăm aici. Vedeți? Mai dăm încă puțin aici. Și o să dăm încă și aici, în bărbie, pentru că trebuie să avem luminuță. Și uitați, cum vi se pare? Dar eu nu folosesc doar aici. Și mă duc și aplic puțină lumină și aici. Da? Pentru că e frumos când e luminos, da? Atunci dăm și pe aici puțin. Se observă? Da. Mai punem aici puțin în frunte. Ca să fim lucicante. Și am terminat și cu
luminatorul. Acum o să trec, dar nu știu, și o să mă consiliez cu voi. O să fac aici. Aceasta e așa, un ruj, da? De la The One. Acesta. Nu știu, îl vedeți? Să-l pun așa. Așa. Acesta de la The One. Și mai avem tot unul de la The One. Dar sunt cam aceeași culoare ele. Dar cred că o să merg pe acesta cremos. Ia uitați. Vedeți ce flori frumoase? Eu cred că am să merg pe acesta, că e mai cremos. Acesta e un pic mai lucicant. Iar mie pe buze nu prea îmi place lucicul. Așa că o să mergem pe acesta mai cremos. Și o să îl punem. Deci, cum v-am spus, mie nu îmi place să ies foarte mult în evidență, da? Acum folosesc pe buze culorile cât mai naturale, cât mai... Așa, stați puțin că am observat ceva și nu-mi place unde l-am pus aici. Nu. Nu-mi place cum se vede. Și atunci mă duc și mai periez puțin aici. Pentru că vedeți, se vede ceva ciudățel. Așa. Și atunci, unde e aici, mai iau puțin o culoare mai opacă, asta să vedem de unde. Că aici e toate mai sclipicioase. Luăm de aici, pe acesta. Și mă duc foarte, foarte ușor aici. Să dau aici. Dacă nu-mi place cum se vede, da. Ar fi un corector acesta. Așa. Ia altceva. Să dăm și aici. Un pic de corector. Da. Am rezolvat-o. Cam acesta ar fi machiajul meu. O să aștept părerii de la dumneavoastră în comentarii. Să-mi lăsați în comentariu și despre ce video ați mai vrea să vedeți. Ce ați vrea să mai fac. Ce v-ar place, dacă v-ar place cu provocări, dacă v-ar place interviuri, dacă v-ar place, nu știu, de mâncare, sau preferați să rămânem tot în această zonă de produse, machiaje, nu știu. Aștept părerile dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut ceea ce am făcut, vă rog să-mi lăsați un like. Aștept și alte persoane pe canalul meu. Abonați-vă, un subscribe, o distribuire, ce vă lasă inima. Vă pup, seară bună!